Candidatul PSD Alexandru Rafila la Camera Deputaților a declarat că rețeaua spitalicească suceveană este una serioasă care a antrenat medicii și a responsabilizat populația. Acesta susține că formarea unei structuri coordonatoare a tuturor spitalelor din județ și identificarea în fiecare spital de către Direcția de Sănătate Publică a zonelor COVID și non-COVID ar fi o soluție pentru prevenirea răspândirii virusului. Mi-e greu să spun că e o campanie electorală, e mai degrabă dorința de a putea discuta cu profesioniștii din sistemul de sănătate legat de problemele generate de pandemie. Suceava este un județ mare, unul dintre cele mai populate județe din România, care are o rețea spitalicească serioasă. Deci sunt spitale, multe spitale, unele dintre ele chiar noi, renovate, și are și o experiență, pentru că a trecut printr-o experiență dramatică, adevărat, în primăvară, dar lucrul ăsta a antrenat, dacă vreți, și personalul medical și populația să păstreze anumite măsuri care să prevină transmiterea și cred că în momentul de față în Suceava se înregistrează o incidență cumulată mai mică decât media națională. Media națională, ca să știți la ce mă refer, este de 5 la 1000 de locuitori sau 500 la 100.000 de locuitori, cum doriți dumneavoastră. Suceava se găsește sub aceste valori și asta e un lucru bun. Dar trendul crescător impune luarea unor măsuri. Și atunci, probabil că sunt două lucruri pe care eu personal le-aș recomanda. Unul este legat de crearea unei structuri coordonatoare a tuturor spitalelor din județ și identificarea în fiecare dintre spital, cu ajutorul Direcției de Sănătate Publică, categoric, trebuie neapărat implicată Direcția de Sănătate Publică, județeană, a zonelor din aceste spitale care să permită tratarea pacienților COVID și neapărat dezvoltarea capacității de transport a oxigenului, încât pacienții care se internează în aceste zone să poată să beneficieze de oxigen. Este o primă măsură alături de o evaluare a resurselor umane din județ care pot fi disponibilizate încât să îngrijească acești pacienți. De multe ori acești pacienți nu au nevoie doar de îngrijire de boli infecțioase, ci au nevoie și de îngrijire pentru alte patologii pe care le au, boli cardiovasculare, boli pulmonare, diabet sau alte afecțiuni cronice, de exemplu boli renale, au nevoie de specialiști de nefrologie. Și cred că generarea sau dezvoltarea unei structuri coordonatoare asistenței medicale în toate spitalele din județ cu soluții în timp real, pentru că pacienții vin în timp real, aglomerarea la o unitate de primiri urgențe poate să se producă oricând și oriunde, ar putea să fie o soluție care ar trebui aplicată imediat, alături, cum vă spuneam, de oferirea unor condiții minimale, nu de terapie intensivă, poate, dar măcar de suport pentru cei care au nevoie de oxigen, este absolut imperios necesar din punctul meu de vedere.